Ia uite, fă bloc sus, ia uite. Ia-te, mă, la băi. Uite așa filmăm incendii, ia uite-te. Ia uite, e în casă, bă, băieții, bă. Incendii, tată, martor. Ia uite-te, bă, ce faină sarea roșie acolo. Bă, sper că nu ne vine și nouă bruna, mă, bă. Păi da. Hai, bă, gata. Yeah, asta da. Yeah. Super, ia uite-te asta ce prinde băiatul aici, ia uite-te. Unde te uiți numai pe uituri? Au lovelă băieții, măi, de 1.500.000? 1.500.000? Ia uite-te. Deci, nici ăsta n-are cum să doarmă, mă, acum. Pare că e să mă ia, mă, eu zic. Ce? E frică? De ce, mă? Eram conștient de asta. Ce pizele prind astea, păcat, am mărit porno. Ia uite-te. Ia astea, profesor, ia uite. Păi da la nivel, mă, vezi? La nivelul ăsta îi zbubuie. Dacă s-ar înclina aia un pic, ne-ar porni la nas aici. Gata lovelele băieții. Ia. Asta da. Jos aici. Dă seama că aici s-aude, mă, că se face ecou, mă. Ia mai turnați, mă. Asta arguză vicină. Ia-i să-mi fut una. Ia uite, bă, acolo, bă. Uite-te acolo în față, tată. Hopa. Hai că am filmat 5 minute.